Hello, this is Brother Martin, Salut, sunt fratele Martin and we're going to continue what we've been studying. și vom continua ce am început. The last saying Jesus spoke on the cross. Ultimul cuvânt al Domnului Iisus Hristos de pe cruce. Stay with us. Rămâi cu noi. By which also he went and preached to the spirits in prison. În care s-a dus să propovăduiască duhurilor din închisoare. Where was prison? Unde era închisoarea Where asta? was prison? Unde era închisoarea aceasta? Prison was in Rai or in paradise. Era raiul, de fapt, închisoarea See, aceasta. all the Old Testament saints couldn't go to heaven Toți sfinții Vechiului Testament nu se puteau duce încă în cer until Jesus went first as our high priest and presented the blood. până nu se ducea Iisus ca marele nostru preot și prezenta sângele său. You remember Mary tried to touch him? Îți amintești, Maria a încercat să-l He said, atingă touch me not, Mary. și a zis, Maria nu What mă did he say? ținea. I have not ascended to my Father and your Father. Și a zis, nu m-am suit încă la tatăl vostru și la tatăl meu. And after the resurrection, Și după înviere, he took all the Old Testament saints that were locked up in prison a luat toți sfinții Vechiului Testament care erau încuiați în închisoare or paradise, sau paradis and he took them to heaven with him. și i-a dus în cer cu el. And the Bible says in Matthew Biblia ne spune în Matei that many of the Old Testament saints were walking through the holy city, Jerusalem. că mulți din sfinții Vechiului Testament s-au arătat multora în People Ierusalim. say, hey, isn't that Elijah? Oamenii ziceau, fii atent, ăsta nu este Hey, look at it. There's Moses. Ilie, fii atent, Moise. Are you listening? And so they've seen all these Old Testament saints. Și au văzut pe toți acești sfinți ai Vechiului Testament. Now, in the Old Testament, În Vechiul Testament, which is a type and shadow of things to come, care este o umbră a lucrurilor viitoare in Joshua chapter 20, și un simbol, In verse 6, în Iosua 20:6, you'll find that there are 6 cities of refuge vei descoperi că sunt 6 cetăți de scăpare for people that were guilty, pentru oameni nevinovați, but not really guilty. care de fapt nu erau, In other words, erau inocenți. they killed somebody, Cu alte cuvinte, au ucis pe cineva, but they didn't mean to. dar n-au vrut să facă asta. So they had to stay in these cities of refuge Deci trebuiau să stea în aceste cetăți de scăpare until the high priest had died. până când murea marele preot. The death of the high priest means they could go free. Când murea marele preot, puteau să fie liberați. Yeah. So when Jesus died, Deci când Iisus a murit, maybe it's that thief on the cross, huh? poate că acel tâlhar de pe cruce a zis, The high priest is dead. marele preot a murit, He's died. el a murit, You're free. sunteți liberi. Well, the Old Testament saints were under the earth in a place called E paradise. bine, Sfinții Vechiului Testament se aflau sub pământ într-un loc Well, numit Rai. listen, you Ascultați. remember Luke chapter 16. Îți amintești? Luca 16, And I think it's around verse 33 in that area. în jurul versetului 33 pe acolo. In that area. You remember there was a rich man who died and also a beggar named Lazarus. Era un om bogat care a murit și un cerșetor, un sărac numit Lazar. And the Bible says, Și Biblia spune, in hell, în iad, the rich man lifted up his eyes bogatul și-a ridicat ochii and he seen Abraham și l-a văzut pe Avram and that old beggar that was begging at his gate in the bosom of Abraham. pe acel sărac la sânul lui Avram. Oh, and he got so religious. A devenit You know, a așa lot de of people, when religios. they get in trouble, they get real Și religious. oamenii mulți dintre ei, când ajung în probleme, Father Abraham, he said. devin religioși. Tată, părinte Avrame. Isn't that something? Nu e ceva tare de tot? Why didn't he call on him before? De ce nu l-a chemat așa înainte? Why didn't he talk to him about his soul before? De ce nu a vorbit despre sufletul lui înainte? He says he looked up at him, and Abraham was in paradise, S-a uitat și Avram era în rai, looking down at those that were in hell. uitându-se jos la cei ce erau în iad. And there was a great gulf fixed between them. Și era o mare propastie aranjată între ele două. Are you listening? Now, next lesson, Lecția următoare, we're going to carry on what we're talking about right now. o să vă purtăm prin acest subiect And mai I'm mult. telling you, it's so good, it'll change your life. Vreau să spun că este atât de bun încât îți va When schimba you viața. realize Când vei realiza what Jesus Christ has gone through for you and me. prin ce a trecut Iisus Hristos pentru tine și pentru mine. And not only did his body stay in the grave 3 days, Nu numai că trupul lui a stat în mormânt 3 zile, his spirit went into paradise, Duhul lui s-a dus în rai, but where did his soul go? dar unde s-a dus sufletul său? You mean had a soul? Yes, he has a Adică soul. vrei să spui că avea și suflet? Da, avea și Absolutely. suflet. That's where your mind, your will, and your emotions Acolo se are. află mintea, voința și emoțiile tale. His soul was made an offering for sin.
Sufletul său a fost făcut o jertfă pentru păcat. It's called a perpetuation. Se numește ispășire. And he died, and his soul went into hell, and I'll show you on the next lesson. Și el a murit, sufletul lui s-a dus în iad, o să arăt asta în lecția But următoare. let me give you this verse of scripture. Hai să vă mai dau un verset. Listen to what Jonah said, Ascultă ce a zis or Iona. Jesus told those that wanted to see a sign. Când le-a spus lui Isus, i-au spus lui Isus să le arate un semn. Remember the scribes and the Pharisees were there. Farisei acolo. Show us a miracle. Do something. Arată-ne ceva, fă-ne un miracol. He says, only one sign I want to give you. Vă voi da un singur semn. As Jonah După cum Iona was in the belly of the a whale stat în pântecele chitului for 3 days Trei zile, and three 3 nights, nopți, so shall the Son of Man tot așa și Fiul omului be where? va sta unde? Beware, Unde va fi? beware, in the heart of the earth. În inima pământului. That's what the Bible says. Asta spune For Biblia. 3 days and 3 nights. 3 zile și 3 nopți. What do you think's in the heart of the earth? Ce crezi că este în inima pământului? Well, we'll talk about it next lesson. God bless Să vă you. vorbim în I lecția love următoare. you in Christ. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Vă iubesc în Hristos. Amen. Amin.